Și în mod normal, dacă al meu coleg a apucat să dea drumul live-ului, ne găsiți și pe Facebook, pe YouTube și pe Twitch în ceea ce se cheamă mai exact, o să fie o întâlnire total atipică din seria Bine ați venit pe planeta jazzului, dar de fapt e un fusion jazz sau, mă rog, dacă vreți să o luăm așa pe căprării, o să identificați de la neo-soul la funk, la o grămadă de lucruri improvizate, dar ce e și mai important, până la urmă, de comunicat și de subliniat, că într-o mare testosteronică tot estrogenul e la tobe în ecuația asta. Și apropo de, s-ar putea la un moment dat chiar să apară și un fel de sindicat al toboșărițelor din muzica românească alternativă, cel puțin. Oricum, ora asta o să fie cu un proiect născut în 2021, dar care acum își începe un turneu serios de promovare al materialelor sonore, la care materiale o să vă expuneți acum de bunăvoie, cu ceea ce se cheamă Funky Misfits!
Funky Misfit! Aici. Bine ați venit. Multora va trebui să le spun și bine ați revenit. Începem cu cel care, cred că nu e luna să nu bifeze studioul, Ati Decile.
Funky Misfits! Bă, dacă ne ajută Dumnezeu microfonul acolo ăsta, îi și auzit. O să le auzi glasurile. 1, 2, yeah. Asta aud, bă. Dar stai că... Așa. El univers întreg. Vă rog mai încet un pic. Este prea tare pe Se știe. Bine, stai să vă citesc eu reacții venite pe WhatsApp-ul radioului. Apropo de piesa asta, GTA 3, frumos. Mai multă lume, inclusiv Irina, producătoarea, a recunoscut intro de GTA. Așa, all you had to do is follow the damn train. Da, zi la microfon dacă vrei. Uite aici un microfon. Da, pe și semna, a pus CJ. Așa, salutare băiaticii tăi colorați, salutări de la Cornel, foarte frumos. Așa, altcineva, Medi și David, sună foarte bine. Deci, au fost până acum 3 sau 4 elemente total distincte, recunoscute în muzica voastră. Apropo de muzica voastră, la ea o să ne întoarcem. Dar după asta, înapoi aici. Showcase. E show. Cu Funky Misfits cu tot.
Funky Misfits! Da, asta e sextetul. Aici. Da, foarte puțin o să avem timp să vorbim. De fapt, stai să vă citesc măcar mesajele. Parcă începe serialul The Moonlight, altcineva, Grey băieții, șalăi. Băi, dar sunt băieții și fata, atenție, da? Și a revenit. Bine, băieții și fata, Șalăi completez și eu. șalaică. Atenție, da. Bine, atât doar o să spuneți fiecare, atât pot să obțin de la voi, în afară de datele de turneu unde vă poate găsi lumea. Răspundeți la întrebarea: jazzul ca limbaj muzical se învață, se fură, se moștenește? Stai așa. Sergiu, tu ești cel care a inițiat proiectul? Da. În 2021 l-am inițiat la... Și ce ai făcut? Ai strigat pe internet, caut colegi? Nu, am un prieten care are o cafenea în Gorbeanca și mi-a zis, bă, hai să cânti ceva la mine. Hai. Gorbeanca, Am venit deci cu doi nu în prieteni. București. Deci acolo se face jazzul mai bun? Nu vreau să încep niciun fel de teorie ale conspirației. Jazzul este bun peste tot. Așa. Și mai din glumă, mai din panoramă, am ajuns în acest sextet. Am început cu trio, cu minimul necesar. Minimum, absolut minimul Minimul necesar. e one-man band. Exact, da. 3 deja e lux. Și ușor, universul a adus fiecare... Și a acum adus zi, câte un băiat. se învață limbajul? Se moștenește? Se fură? Limbajul care? Jazzului. Limbajul jazzului? Bă, nu știu nici eu. Încă nu învăț și eu. Bine, limbajul Învață muzical toată în viața general. și tot neștiutori ne ducem. Da. Ok. Florin. Florin la saxofon, uitați la... Să răspund la asta. Da, te rog. Eu cred că cel mai important e că se fură. Da. Păi- Înveți un pic la început, dar după aia tot furi. Asta e și replica venită de la lăutari în general. Cosmin. Eu zic că se simte. Dacă nu-l simți, poți să-l vezi, îl înveți degeaba. Da, ok. Așa merge. Așa, Gabriel. Eu cred că se fură în mare parte, dar până la urmă cred că e o combinație. Deci furatul e o cheie evolutivă pentru un muzician. Furat s-au făcut combinații, vrea să spună. Ce românește sună asta? Așa, Ati, apropo de chestii românești, Ati de Chile. Yeah. Zic, cum e? Cum e cu limbajul ăsta muzical? Se învață, se fură, se moștenește? La tine da, trebuie să evident. recunoști că e și moștenire culturală, o spun eu. Da, ambele se învață, cum spunea și Sergiu, se învață la început și apoi se fură într-un fel. Da, cu bagajul tău n-ai venit în sânge cu ceea ce faci acum, parte din el, crezi? Ba da, Nu ești moștenire genetică în cazul tău. Ce am cântat mai devreme, cânta și marele Dizzy Gillespie. Și am avut ocazie să văd live înainte să moară. Și acum a fost cel mai nepoliticos lucru pe care l-am făcut, am lăsat-o pe ea, pe Florina, la urmă. Ia, zi, Florina. Cum e cu Funcționează. limbajul muzical? Băi, eu, clar, cred că cel mai mult se fură. Se și învață de-a lungul timpului, tot timpul avem de învățat toată viața. Bine, Și Practic la școală înveți să furi, înveți un pic și pe aia te apuci. tehnica furatului înveți la Înveți școală. două, înveți și pe aia te duci la cântări. tehnica furăciunii. Și dacă tu, am zis încă de la începutul showcase-ului ăsta că voiau să aveți și turneu, unde veți fi de găsit? Deci, suntem în primul rând de găsit pe Instagram, Funky Misfits Rule. Este acolo camelionul care e pe tricoul ăsta. Așa, apropo de parte de susținere a artiștilor, pe lângă cumpărat bilete, cumpărați-le-ați și, iată, Mă, tată, ce frumos e. merchandising-ul. Așa Bă, arată. Frumos. Mai avem stickere, mai avem, mă rog, luăm și noi ușor, vedem. Așa. Vom avea 3 festivaluri mai importante unde vom merge. Bineînțeles, la Oaha, pe 16,
După aia pe 17 la Jazz Cave Festival. Vorbim de luna iunie. De august. Păi zi așa, 16 august, 17 august. Așa. Și mie îmi place să le iau invers. 26 iulie la Zaya Fet pe lună la Cluj. Cred că ne și ascultă băieții dacă nu. Da, știu, e spectaculos și locul frumos. ăla. Da. Bine. Și ce să mai lipește între timp? Dar, basically, stăm social media, ne ajută foarte mult să ne urmăriți, să veniți la cântări, să vă placă ce facem. Da, e cineva care și cu asta cred că o să încheiem discuția noastră. M-au dus cu gândul la Gorillaz. Nu știu de ce. Ei sunt Funky Misfits. La ei revenim după asta. E show. Funky Misfits.
Funky Misfits! Mai exact. Florin Micu, saxofon. Gabriel Drăghici, chitară. Cosmin Farcaș, clape. Sergiu Popa, bas. Aristides Orlando Palaites cu alegria. Tidecile, percuție. Și în fine, cu voia dumneavoastră, din nou nepoliticos am fost, Florina Popescu, Fritz Tobe. Dacă îi vreți live sau la voi în ogradă, băteți-le-ați la ușă. Dacă nu mergeți la festivalurile pe care ei le-au anunțat, unde o să fie de găsit pe scenă. Mulțumesc cu vouă! Și noi mulțumim de invitație.